v-am găsit la un nou episod. De data asta o să ne jucăm Steel Brain Rot. Dar aici avem un abonat. Poți să ne saluți, domnul Andrei Popescu. Ok. Așa este. Salută, bă. Salut! Ok, el este un abonat random care mi-a scris în privat, în comentarii. Ce vrea în Crafty? Eu știu că tu ești bun la Steel Brain Rot. Am avut eu niște videoclipuri, n-au apărut pe canal, nevermind, a fost o controversă. Am postat și eu Steel Brain Rot. Așa și zicea, acum el e pe Discord, dar nu vrea să-i auzim vocea, că, na, ok, e random abonat. Așa și el e destul de noob din câte vedeți la Steel Brain Rot, adică, ce-ți vă, uite, Sakura ăsta de 550 de milioane, că era bine, da. Da. Aici are niște flora, da, nu are cele mai bune chestii. Aici, baza mea, am 7, nu mă joc de mult, mă joc cam de 2 săptămâni, cred că m-am apucat serios. Eu mă joc de destul de mult timp, dar acum cam 2, 3, 4 săptămâni mi-a picat la o spooky combinaționat de 130 de milioane și acest 6-7 minunat și bicicletera aceasta. Asta de la pescuile am aici. Okay, ăsta îl păstrez că îmi trebuie la river, cred. Așa, sau am dat. Nevermind, ok. Și de atunci m-am apucat serios de Steel Brain Rot. Mi-am luat și server privat, că mă jucam pe serverul cuiva până acum. Și am zis, hai să mă apuc și eu de Steel Brain Rot. Și mi-a scris deodată în comentarii cineva, hai, zice, mă ajut și pe mine puțin. Și am acceptat reguli. Abonați-vă și dați like. Dacă nu, luați bani. Ok, nevermind. Așa că astăzi îl vom ajuta să își facă o bază bună, să ajung la niște rebird-uri bune. Apropo, în caz de nu știai, când ai rebird, îți pierzi brain, așa că o să mi le dai mie când îți dai rebird, ca să nu ți le pierzi, că atât îți trebuie. Dacă le pierzi, you are cooked. Te dau în judecată, s-a auzit? Ok. Primul pas, colectează toți banii. Ia câți bani ai, domnule? 100, vezi că faci bani. Mamă, 500.000, aproape de 1.000.000. Ok, al doilea pas, șterge toate brain rot-urile. Și până el șterge brain rot-urile, vă aduc aminte să nu uitați să dați like și subscribe, că dacă nu, asta primiți. Vă treziți dimineața cu asta. Ok, mă anunț când ai terminat acolo. Și zi, boys, și astăzi îl vom ajuta, dar trebuie să facă și anumite task-uri. Am stat mult să le iau. Lasă că o să vezi tu de ce. Unul la mână, vrei să faci tu rost de asta? Gata, ok. Deci, primul task ar fi să îți dai primul rebird, îți dai seama că ce trebuie la rebird, de curiozitate. I don't know, nu mai știu ce trebuia la primul rebird. Deci, trulicină. Nu publica. Tripitropii. Bă, nu spune că aveai tripitropii. Topăi. Mama, am citit greșit, a scris greșit și am citit corect, bra. Și gangster futera. Uite gangster aici. Ok. Gangster futera. Și acum o să iau la index. Tracodu cotulu de la Peladustu. Ce nume, bro! Ce-i numele ăla? Ok, voi și revenim când pică și un tripitropii. Era bine dacă era tripitropii, tripa, că aveam, dar... Aia. Boys, nu exagerez, 2 ore am stat să-i vină și... Bine, exagerez. Bă, ce-am făcut? Am stat, cred că, 5 minute să-i vină un tripitropii. E rară, bro! Ok, cred că poți să-ți dai rebird, dai bani, nu? De rebird. N-ai bani? Și acum a mai venit unul. Da, evident că trebuie să mai vină unul. Nu am. Cât îți trebuie? 1.000.000? Da. Uite, ce-i zice de acest extinct tralala? Ok, asta ar fi unul dintre primurile gifturi. Ce-ai, bă? Să bloca jocul? Nu sunt.
Ok, dar după ok, ia banii. Ai luat, ok. Zombie tralala. Zombie tralala. Acum trebuie să... O să ți-l dau după că... Na, trebuie să ai și tu bani. Rebirth. Mamă, nice. Dă și tu acces, că tot nu pot. De-abia acum ai la Rebirth-ul ăsta. Cred că doar primul Rebirth a fost bun ca să poți să ai și tu. Ok. Ne-am dus în celălalt univers. Ok. Te poftesc să iei orice brain rot. Din baza, mai puțin la spooky combinațional. Se gândește al meu. Se scrie, nu se scrie, serios? Da. De la etajul 2. La etajul 2 n-am cele mai bune, dar am și aici cât de cât bunii. Ăsta e cam... Am accesul... No way! N-am. Gata. Sper să nu mai intre cineva pe server, că la un moment dat intrase cineva random. What? 6-7! Hai. 6-7. Ești serios? Da, evident. Ce n-aș face pentru un abonat adevărat? Bă, am lag. Yay! Ia, ce avem noi aici? Un 6-7? Ok. Ok, boys. Nu știu ce task-uri să-i mai punem lui. Ia să vedem. Ok. Pipi. Deci dacă faci un cupe ca ăla, o să-ți dau încă un brain rot. Dorești acest lucru? Eu cred că vrea, vezi că na. Da, evident că da. What the new black hole slab. Asta chiar Ben Hammer, flying carpet. Ok, ce-ți trebuie? Parcă pipi kiwi. Îți trebuie pipi kiwi, bă. La asta. Nu. La mine așa arată primul. La tine arată diferit? Nu ce? Ia, îl am. Nu l-am. Ce nu ai, bro? Dar care e primul tău? Stați puțin. Ok, boys, eram niște mici probleme el pentru că e prima dată... Bine, actually nu e prima dată, a fost o eroare la joc și nu-i apărea chestia asta, așa că am trebuit să reintre și de-abia acum îi arată Brain Rot 3, doar că nu-i apărea lui, așa că la Pipi Kiwi, ok, și câți Pipi Kiwi au trecut, ăsta e primul? Da, e primul. 6-7. Mama, ai făcut 8 miliarde, bro. What the fuck, ok, uite încă un Pipi Kiwi. Pipi kiwi. Pipi Kiwi. Oare ce avea la Report 2 de blocat la shop? Cred că până la B-Launcher. Da, cred că până la B-Launcher ai deblocat, nu? Da. Am B-Launcher-ul? Nu l-am. Cum nu l-am? Uite-l, bă, da, secure. Pipi. Ți-am dat cu albin? Hai, doar. F roz de 4, 2, 3. Ce? 6-7. Mi-a inversat controlele. Nu știai, bro? Ce e asta? N-ai cu ce să mă lovești, nu? Nu. Hai că ți-l las. Da, aveai. Ok, hai. Acum cred că poți să faci... Cred că poți să faci primul de ăla. Credeam că nu știu de ce. Nu știu de ce m-am așteptat la asta. Actually, cred că Glitch Slap e mai bună decât ăla. Da.
Sau Karina? Cred că asta. Da, glitch slap. Nu. Dar ce este? Atac dodge. E insanity. You give pipi kiwi. Gata? Ia să vedem ce faci. Wow, pot să-l iau. Na, cred că pot să-l iau eu. Ba da, chiar pot să-l iau eu. Bro. Ok, ai completat următorul task, așa că bravo. Acum vină la mine să iei doi brain rots, scuză-mă, domnul Andrei Popescu. Dar de la etaj 2. Ce-ai scris? Yay! La cucaracea, la. Are lag, cred. E sigur? Da, cum să nu. Ce nu fac? Mamă, mănec. Băi, dacă vrei și voi. Dacă vrei și voi să primiți așa lucruri, mai iau un brainrot. Să fiți subscribe. La el am verificat că e subscribe. Și să-mi trimiteți un mesaj în privat. I don't know. Sau nu neapărat privat. Puteți scrie și un comentariu la un video. Și eu poate o să mă întâlnesc cu voi pe Roblox să facem acest trade. Sau trade. Ok, ce-ai furat? 6 milioane la cucaracea, dacă nici nu văd. Hai că e bine, văd că dă la cucaracea. 7 milioane? 1.7 milioane? I don't know, nu văd. 7.1, da. Ok, stai să revenim cu următorul. Da, uite un lure. Ia, ce ar mai fi aici să faci? Ok, TTC Sahur, care tic-tac Sahur, n-am. Ce avem mai și speriat? De ce am un tripitropi? Uite bă, eu aveam tripitropi și tu te-ai... Nevermind. Bicicletera. Ok, băi, revenim imediat cu următorul task. Ok, băi, următorul task ar fi să stăm câtva timp, cred că un minut, cam așa. $500 la primul slap, am și uitat că există ăsta. Nevermind și... Ce gunoi ordine. Așa. Și să ne bătem și care se ia cel mai puține hituri, o să câștige un brainrot. Bine, cred că e o mare parte, dar nevermind. Ești de acord? O bătaie pe cinste. Da. Vine ceva interesant pe aici, poate o secretă, hai că vin secrete pe bandă. Ok, hai. În 3, 2, 1, hai. Am luat una. Nici nu. Haha. Bro, mi-a dat 2 deja și el are 0. Da. Bine, asta nu s-a pus, dar nevermind. Uite, asta se pune. Hai. Dă-n mini cu inversate controle. Da, e ciudat să ai control. What? Băi, pot să jur că am dat în tine. Ok, am mai dat-o, dar am dat și o dată în tine. Ok, stai, wait, stai să dau cu meduza și mai avem, gata, încă 25 de secunde. Ți-am mai dat, ok, egalitate, nu? Bro, nu, încă una. Andrei Popescu 5, e trist. Ok, 4 el, 2, eu 2. 3, 2, 1. Și să mai egalit. Ok. Hai să zicem 5-3. Ok, domnul Andrei Popescu a mai bătut. Bine, m-am lăsat și eu puțin acolo așa să fie. Te rog acum să iei un brainrot. A fost din nemereală. Da, a fost din nemereală. Acum te-aș sfătui să-mi iei un brainrot din bază. Los tralelitos. Ok.
6 milioane, cred că este. I don't know. Dar pentru următorul task o să te lasă ei de la etajul 1, unde am cele mai bune chestii. Da. Cele mai bune chestii. Ok. Revenim imediat. Ok, boys, următoarea rundă o să băgăm... Ce-ai scris? N-ai scris nimic. Următoarea rundă o să băgăm full hide and seek. Magi, skin alb ai. Este puțin. Ți-a plăcut sabia aia, dar îți place ea. Care-i mă sabia mea? Eu sunt seeker? Da, ești seeker. Ia fii atent sabia asta. Slap-ul ăsta. Ui! Bine, nu e cel mai bun, dar nevermind. Ok, wow. Hai. Mă fac invizibil să nu mă vezi unde mă duc și după mă dezinvizibil. Gata. Ai 20 de secunde. Adică am 20. De ce m-am făcut, băi? Băi, un loc. Sper că nu mai ai văzut, nu? Bă, dar tu nu vezi numele, nu? Nu, ok. Nu. Cum era să-mi vadă numele, boys? Ok. Cred că poți să vii să mă încerci să găsești. Bă, mă buguiesc! Cred că mă buguiesc. Nu pot să stau în first person. LOL, cum pot să văd? What the fuck, mame? Nu te văd, dar eu mă văd pe mine. Cred că mă buguiesc. M-am buguit! Am buguit! Aui, invizibil. Sper că nu m-a văzut. Era pe acolo, nu m-a văzut să mă buguit. Era să ies din ascunsătoare, că mă buguisem. Ok. Hai că nu mai e mult. Băi, iar a fost lângă mine. Cred. Ce crezi? Ce? Cred ce? Uite și mai. Am trelunc. Nu, n-ai tre. Bă, iar mă buguiesc! Bă! Jocule! Nu mă mai bugui! Bă, jocul! Bă, mă buguiește dacă mă dau un first pe... Ok, nu ești aproape deloc de mine. Domnul Andrei Pope. Ok. Ce e așa interesant? Like, da, like la episod. Lil bro stă efectiv pe... Hello! Asta zice like the game, ori un semn what? N-am înțeles. Asta zice like the game, e un semn... Mânăoare. Bă, cum ai găsit? Uite, eu dacă stau așa mă buguie. Bă, domnul Andrei Popescu, m-ai găsit... Unde te-ai dus? Ăule, ce mai spune? M-ai găsit, deci... Știi ce înseamnă asta? Brainrot de la etajul 1. Da, m-ai găsit. De la primul etaj un Brainrot. Cel mai bun etaj. Bă, eu mă mir cum nu ai luat Lost Spooky combinaționa, dar mă rog. Sigur, da, sigur. Măcar n-a luat Lost Spooky. Bine că n-ai luat Lost Spooky, că eram cu... Ok. Uite, deja arată destul de bine harta. De data asta vei fi tu. Nu, voi fi eu seeker. Și revenim imediat. Ok, boys, între timp a venit și phishing ăsta. Și cred că anulăm puțin chestia cu seeker. Zic să... Wow, putea să zic 1.2, nu știam. Și zic, dacă faci rost de dacă faci rost de un godly, eu te mai las un brainrot de la etajul 1.
Da. A, dar tu ai primul fishing rod, ok. Hai că fac și eu fishing. Nu, Orcalita orcala. ok. Să faci roșii de o secretă. Hai, care face primul roz de o secretă câștigă. Los orcalitos. Ok, bă, vezi că am unul destul de excelent, nu e lung deloc. Are, cred că 36. Trippi troppi troppa trippa. Ok. Asta e, bă, că eu am și lacul, bă, am și uitat de lac. Orcalero orcala. Ok. Ok, doi. Cred că ori 2.5 sau 2.4 am de lac. Trippi troppi. Tripi tropi. I-a dat tripi. Mamă, bombardilo crocodil. Tralalita tralala. Tralalita, tralala. Bananita dolfinita. Bananita dolfinita. Ok. Tralalita tralala. Sau bine, hai încă un gadli. Te mai la încă un gadli. Ca să-ți dau ceva. Dacă îți mai pică un gadli, eu îți dau încă ceva de la etajul. Trippi troppi troppa trippa. Bananita dolfinita. Ok. Eu dacă mă opresc, da, nu scade, mă gândeam să scadă. Trippi troppi troppa Ăla trippa. numai tropa tripa îmi dă. Hai, încă un gadli. Ce să... Crabbo limonetta. Ți-a dat secretă? Ok. Secretă. Două brain roturi. Primești două brain roturi de la... un brain rot de la etajul 1, un brain rot de la parter. Trippi troppi. Tripi tropi. Ha. La prize aici. Yay! Lo spooky sau 6-7? Te gândești mai boi în secunda asta. La etajul 2 cel mai bun, cred că 2.4 milioane. 3.2 milioane e cel mai bun de la 6-7. Ok, nu. Eu mă mir cum încă n-ai luat Lo Spooky combinaționa, da? Ok. Ok, și unul de la etajul 1, cred că cel mai bun de vreo 4 milioane, am zis. Băi, și poți pescuiesc. Hai, n-ai mai avut mila, l-ai luat direct pe cel mai bun. Ok, hai să mai pescuiești acum după revenim cu următorul task. Hai, dăm și mie, I don't know, o secret. Orcalero orcala. Orcalelo orcala. Nu e orcalelo orca. Lor chiar. Și uite, încerc să, dacă așa... Hai că iar intrase cineva pe server și avea și voice chat. Mi-a vorbit prin voice, dacă domnul Alex, cred că îl cunoașteți mulți. Ok. Mister abonat s-a ascuns undeva și eu trebuie să-l găsesc. Ok. Văd că îți vezi chat-ul. Se vede chat-ul că scrii. Ok, da. Unde ești? Bro, what the... Ok, hai, ignor că te-am văzut. Hai, că te-am văzut. Găsește-ți alt loc. Gata, băi, și-a găsit un alt loc unde s-a pus. Nu mai scrie pe chat data viitoare. Data viitoare, nu acum. Ok, hai să căutăm. La mine în bază pe... What the... Sigma mea, de ce s-a așa? De ce am o... Asta i-am... Mamă, mi-a făcut 1 milion. Oare o fi în baza mea pe undeva? Nu pare. Unde să fie, voi? Unde să fie? Oare s-a pus aici? Nu. Acolo nu s-a pus, aparent. Că mă gândeam că se pune. Your base.
Oare la Popescu, la el în bază? Nu prea. Pare. Ia. Dau o meduza. Ok, degeaba. N-a luat pe nimeni. Bă. I don't know. Cred că... Ia, mai... Ok, deci mai am 12 secunde să te prind. Că să se ducă asta, să se ducă meduza. I don't know, mai fac o clonă. Nu știu de ce mi-am făcut o clonă. Nu știu de ce mi-am făcut o clonă. Bă. Unde erai de curios? Ia. M-am luat pe mine. Pe bune că erai fix acolo. Tu ai fost sub scările mele. Ok, asta a fost și ultimul task, așa că te poftesc să mai iei încă două brain roturi. Trei brain roturi, sau actually 2 de la parter. Să nu-ți face drum copil, zic tu, frate. Să faci copil, dar... Cred că nu-i place los Spooky combinațional meu. Job, să huri. Ceva nu. Hai să stăm și noi la o vreme. Ok, măcar nu ți-a plăcut los Spooky combinațional. Gata. Așa că, domnul Andrei Popescu, cam asta a fost și acest episod. Sper că v-a plăcut. Acum Andrei Popescu are o grămadă de brain roturi bune, adică ea colectează toți banii, să vedem câți bani face. Mulțumesc, mă, dați like și aub. Deci, boys, vă rog, dacă vreți și voi, a făcut trilion, 124 de miliarde. E, cu los Spooky combinațional. Stai că n-ai luat los Spooky. Ok, dacă vreți să vă iau și pe voi într-un alt video, nu uitați să... Apropo, eu stau cu el pe Discord de o oră jumate și video o oră jumate oră, deci, da. Deci dacă vreți să vă iau și unul prea bun, da. Așa că dacă vreți să vă iau și pe voi în alt video, nu uitați să dați un like, să scrieți comentariu cu numele vostru pe Roblox și dovadă, nu ce dovadă că v-ați abonat, dar subscribe. Așa că noi ne vedem pe data viitoare. Pa!